Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Iată diferența. Guinea, drum neasfaltat, rău, 1000 de kilometri și iată, pe graniță, în coasta de Fildeș, deja se schimbă radical totul. Asfalt, marcat. Bună ziua din coasta de Fildeș! Salutare! Suntem intrați cu un picior. Am reușit să trecem de postul de migrare, deci poliție, ne-a pus ștampila. Atâta că permisul laissez-passer ăsta special pentru care am plătit 174 de euro, pentru că granița e închisă din cauza COVID-ului, hârtia pe care am primit-o în ultimul oraș aici de la consulul onorific, e datată, valabil 3 luni, dar datată că expiră alaltăieri. Ofițerul de poliție de aici l-a sunat pe consul ăla și a cerut scuze că e greșită data, a zis mergem așa, la fiecare control de să ne oprească, de ce a expirat? De-aia sună pe consul. Vezi că îmi reface hârtia și mă trimite. Telenovelele salvează planeta asta. Se uitau vameșii, noi ne gândeam iară, medicamente, ce aveți, dați-ne, faceți. Mă duc, se uitau la telenovele, zice șeful, da, vin. Zic, mă scuzați că vă deranj. Nu, e lucrul nostru. Băi, mi-o ștampilat carnetul în 7 secunde. La revedere, drum bun. Nici tu, ce ai în dubă, dă și mie. La revedere, s-a pus la film mai departe. Restricții de viteză, 50 la oră, curbe, marcaj, cu bande de refugiu, lumină în sat, asfalt. Dai seama că ai vrut să te miri de niște chestii normale. Niște chestii normale. Deci zici că sunt pe Arad-Deva, deci drum de cea mai mare importanță, din aia DN1. E incredibil. Bonjour. Comment comme ça? Oui. Vous allez bien? Oui, ça va bien chez vous. Oui. Le voyage s'est bien passé, j'espère. Oui, oui, c'est bien passé. Bonjour, madame. Bonjour. Trebuie să te machez de acum, că fac poze. Mi-a pus și în vamă să stăm lângă mașină și să ne facă poze. Cum vine chestia asta? Poză cu mașină. Bonjour, monsieur, ça va? Descendez du véhicule. Descendez du véhicule. Voilà, venez, venez. Ah, ok, je descends. Oui, oui, je descends. Oui, oui. Madame aussi. Madame aussi și tu. Voilà. Ce să fac? Să coboște de mașină. Mizeria asta de laissez-passer, că e expirat, că nu știu ce, că ce facem. Zic, dă un pic de Wi-Fi, mă trimis consulul documentul nou între timp, poate nu-ți dau, o suna șeful, ce facem, că nu-i voie, că știi că vin mulți turiști, de exemplu din Germania, aici și filmează cu camera ascunsă oamenii și nu e ok. Și mă gândeam, hai de bine, și camera noastră merge, dacă vine să se uită, arată ce ai filmat, hai de capul meu, în momentul ăla am înghețat, zic, ăstea sunt. Ce facem acum? Zice, eu vă înțeleg, vă las să treceți, dar na, știți cum e. Sunteți farmacist, da. Dacă îmi puteți da ceva pentru oboseală. Bă, zic, să-ți dau pentru oboseală? Zic, n-am, tată. Câte controle poate să fie? Deci deja... iară, că de ce a expirat laissez-passer-ul, că nu știu ce, că încoace încolo, ce ai înăuntru, tradiționala poză, ne face poze la amândoi lângă mașină. Foarte frumos, e cam frică să nu se prinde de camere. După aia poză la mașină singură, ce ai în spate, se uită, turiști, până la Africa de Sud. Ce faceți pe drum? Cum numai turiști? Băi. Și aici a fost de ce? Ce e ok? Nu știu. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, monsieur. Vous arrivez au centre-ville. Oui? Et venez la gauche. La gauche. Hai, iar m-a oprit. Ai. Da, păi, nu știu, îmi plăceau țările în care nu te prea opreau. Și tot timpul se leagă de permisul ăsta, abia și puseam un SIM card să poate mi-a trimis consulul noua hârtie.
am reușit să luăm SIM card, 21 de giga, 20 de mii, asta e cam 30 de euro, cam 30 de euro, 21 de giga. Am și printat documentul pe care consulul între timp mi l-a trimis, nu că a fost drăguț. M-a sunat de vreo 2 ore, am missed call-uri, documentul tot stop. Nu mai vrem controle. Am făcut 40 de kilometri în țara asta și am avut undeva la minim 20 de controale până acum. Și stai la fiecare și îți face poză, mă, te scoate afară pe amândoi din mașină, poză cu... Da. Eu fac colecție de poze. Din ce țară ești? România? Wow! Am venit la un restaurant în localitatea Man. Așa mi-ar plăcea să fie meniurile în engleză. Îmi pare rău acum că nu am învățat franceză. Nu înțeleg. Deci după o țară precum Guinea, orice restaurant ți se pare de 5 stele. Adevărul e că tângeam deja după o mâncare europeană sau unii dintre noi, atunci în țară. Și eu trebuie să traduc tot acest meniu pentru că nu ne putem decide. Eu totuși cer cu oțet. Nu arată rău. Eu am și shawarma vegetală aici. Morcovi. Salată, o sălățică lui alea, e poftă de omletă și de salată aici în Africa, nu știu ce e cu ea. Dar n-ai cum să dai greșit cu cartofi prăjiți, salate, am și shawarma vegetală. Bun, bun, de bun. Foarte bun a fost. Sfaturile de călătorit în Africa. Dacă găsești într-un oraș un restaurant care îți place, revină tot acolo. E dimineață și suntem tot aici. Foarte interesant e că am cerut salată și ne-a adus cafea. Am spus clar, nu vrem cafea, dar vrem o salată. Ok, vine cafeaua. Salată, ne vine? 2 omlete, o cafea pe care ne-am cerut-o, o salată, un ceai, 5,40 euro. E ok, dar chiar a fost bun. Noi și în țări în care sunt drumuri asfaltate inventăm drumuri off-road. E vorba de 1 kilometru pe care trebuie să-l parcurgem dacă veniți în orașul Man, mai ales în sezonul ploios. Nu trebuie ratat principalul obiectiv turistic de aici, anume cascada orașului. Pustiu pe aici, asta e bine. Nu vine nimeni să ne vândă nu știu ce, că tot am citit pe net că vine să-și ceară taxe de cutare. Pustiu, e dimineața, nu-i nimeni. Ăștia dorm. Uite ce tare, ce cascade naturale, dar poate să fie și artificiale sau cum? Latrine, butic de suvenir. Ce-mi plac mie obiectivele turistice unde nu e nimeni. Foarte tare. Ai tot locul numai pentru tine. Principala atracție din orașul Mani este, evident, cascada, aflată pe un masiv stâncos cu numele de Laden de Man, dintele omului. Cascada este înconjurată de o pădure de bambus, care este habitatul multor libelule colorate și a unei mari varietăți de fluturi.
în țări precum Ghana, Coasta de Fildeș și în special Guinea, în care am fost, sunt multe cascade. E Africa în sezonul ploios. Măcar atât, dacă tot avem țânțari și ploaie și măcar cascade să avem. Interesant e că fiecare țară e diferită. Evident că este unică, dar simți că ești în altă țară. Peisajul e total diferit. Mauritania, Senegal, Gambia, Guinea, acum Coasta de Fildeș, oamenii, produsele. Coasta de Fildeș are o suprafață puțin mai mare ca a României și o populație de 30 de milioane de locuitori. Mulți sunt creștini, dar există și numeroși musulmani. Limba oficială este franceza. Moneda oficială este francul vest-african. Parcul Național Tai, care a fost declarat Patrimoniu Mondial UNESCO, este singura pădure tropicală primară rămasă în Africa de Vest. Industria ciocolatei formează o parte uriașă a culturii și moștenirii ivoriene. Uleiul de palmier și boabele de cacao sunt exportate din Coasta de Fildeș în cantități foarte mari. Celebrul fotbalist Didier Drogba este din Coasta de Fildeș. El a fost unul dintre motivele pentru care războiul civil de aici a luat sfârșit. Echipa națională de fotbal este supranumită Elefanții. Nu e greu, să văd. Una, două? Ia una, că nu știu dacă e greu. Da. Okay. Ah. C'est combien? Va prendre tout, 1000 francs, tout. Va prendre tout, 1000 francs. Hein? Voilà. Ia donne tout, tout. Ok. Două? Două, da. Ok. Deci eu zic că e greu. Nu știu, să vedem. Acolo au multe chestii de vânzare. Ce? Câte luau soții? Adi! C'est 1000 francs? Ici? Adi! Adi! Ce? Nu cred! Sună. 1000 de franci și 1 euro jumate. Cum să-mi dea Serios? capul? Deci cum ți-a dat o plasă? Două în buzunar. Știi că-s grefuituri? Adi, ți-a dat o plasă, ți-a dat nici măcar 2 kg, cred că-ți vreo 5. O zis tu. Am crezut că tu înseamnă tot în franceză, am crezut că ce în engleză, 2 bucăți, știi? Vai de mine. Da, pape acum grefuit aici. Înainte de colonizarea sa de către europeni, Coasta de Fildeș a aparținut mai multor imperii, inclusiv Ghiaman, Imperiul Kong sau Baule. Zona a devenit protectorat al Franței în 1843 și consolidată ca o colonie franceză în 1893. Și-a obținut independența în 1960, iar primul președinte al țării a fost Félix Houphouët-Boigny, care a condus țara până în 1993. Relativ stabilă pentru o țară vest-africană, Coasta de Fildeș a stabilit legături politico-economice strânse cu toți vecinii săi, menținând în același timp relații strânse cu Occidentul, în special cu Franța. Stabilitatea sa a fost diminuată de o lovitură de stat în 1999, apoi de 2 războaie civile. Mai întâi, unul între 2002 și 2007 și apoi din nou în perioada 2010-2011. Pe scaunele din față este bucătăria acum și aici pe scaunele din spate este atelier. Pentru că metoda cu camere de motocicletă puse aici s-a dovedit a fi bună, dar s-a umflat singură și a picat din mers. Am pus acum 2, le-am lipit cu scoci, cu duct tape și am făcut un fel de salam, să spunem așa, nu Florin, da?
încercăm să facem o pernă pneumatică. Coasta de Fildeș se laudă că este cel mai mare exportator din întreaga lume de cacao. Într-adevăr, de-a lungul drumului am văzut foarte multe plantații de cafea, de cacao. Mi-ar plăcea să și vizităm una, să vedem ce putem rezolva. Deja când spun Google Maps încep să râd automat. Iată pe ce drum ne-a dus. Am găsit, nu știu, un loc unde să dormim, aici la periferia capitalei Yamoussoukro. Pe acolo trebuie. E acru, dar e foarte aromat, foarte aromat. Deci, asta e grapefruitul pe care l-am cumpărat la acolo, la Stop. Și se pare că printre este și gref roșu și alb, dar eu am gustat până acum numai ăsta alb, dar e foarte bun. Deci așa gref bun nu am mai mâncat niciodată. Chiar n-am mai mâncat. Foarte bun. Senzațional. Cred că este capitala cu cel mai greu nume din întreaga lume. Deci nici măcar capitala coastei, nici măcar capitala Burkinei Faso nu e mai greu. Ouagadougou. No, asta e foarte ușor. Yamoussoukro sau Yamoussoukro, dar în limbajul uzual, pentru a vorbi mai ușor despre capitală, se folosește apelativul Yamcro. Eu mă gândesc la socru, știi? Și de aceea Yamoussoukro, foarte tare. Ce este surprinzător este că, deși în acte este capitala, centrul administrativ al țării și cel mai mare oraș rămâne Abidjan, care are o populație de mult peste 1 milion de locuitori. Yamoussoukro, având doar 200 și ceva de mii, este al 5-lea ca mărime doar din Coasta de Fildeș. Catedrala din Yamoussoukro este încă o dovadă a grandomaniei unui fost președinte. A vrut neapărat ca cea mai mare biserică din lume să fie aici, în Coasta de Fildeș. Și a reușit. Este înscrisă în Cartea Recordurilor Guinness ca cea mai mare din lume. Așa cum a fost o grandomanie să o faci, tot așa este de ciudat să o vizitezi astăzi, pentru că îți ia foarte mult, mă rog, pentru ei 3 euro de persoană plus încă vreo 9 euro ca să folosești camera foto și a vrut să ne ceară și pentru camera foto și pentru GoPro câte 9 euro. Și știți ce, filmezi numai cu camera foto, asta e. Mai bine filmat cu telefonul era gratis. În fine, deci știu să scoate bani din piatra sa, că dacă nu funcționează ca biserică, funcționează ca atracție turistică. Bazilica Maicii Domnului a Păcii, Basilic Notre-Dame de la Paix, este o biserică catolică. Guinness World Records o listează drept cea mai mare biserică din lume, după ce a depășit precedentul deținător al recordului, Bazilica Sfântul Petru din Vatican. Are o suprafață de 30.000 de metri pătrați și o înălțime de 158 de metri. Poate găzdui însă doar 18.000 de enoriași față de 60.000 câți încap în San Pietro. Liturghiile desfășurate aici sunt de obicei frecventate însă de doar câteva sute de oameni. Ei spun că au posibilitatea ca aici să se roage concomitent 200.000 de enoriași și catedrala a fost construită cu marmură din 3 țări, Coasta de Fildeș, Italia și Spania.
Bazilica este administrată de preoți polonezi și întreținerea ei costă în jur de 1,5 milioane de dolari anual. Biserica a fost construită între 1985 și 1989 cu diferite estimări ale costurilor. Unii au afirmat că a costat 175 de milioane de dolari, alții chiar 600 de milioane de dolari. Designul cupoliei și al pieței înconjurătoare sunt în mod clar inspirate de Bazilica Sfântul Petru din Vatican, deși nu este o replică perfectă. Piatra de temelie a fost pusă la 10 august 1985 și a fost sfințită la 10 septembrie 1990 de către Papa Ioan Paul al II-lea, care tocmai acceptase oficial bazilica, precum un dar de la Felix Hopue Boani pentru Biserica Catolică. Dovada că e mai înaltă și mai mare decât Catedrala San Pietro din Vatican. E cu 22 de metri mai înaltă și ca și suprafață este mai mare. Practic, să vedem acest desen, Catedrala San Pietro are încă pe interiorul acestei catedrale. Deci, am urcat cu liftul. Alexandra a descoperit că sunt niște trepte de coborât. Doar 195 de trepte. Treptele la coborâre sunt foarte, foarte eficiente, pentru că nu faci cardio, faci doar mușchi. Așa cum îmi place mie. Și dedicație specială pentru prietenul meu Darius, care spune că nu termină un subiect înainte să începe celălalt. Asta a fost catedrala. Acum mergem să vedem câte ceva prin oraș. În orașele mai moderne nu dai greș cu mic dejun cu omletă. Mic dejun la ora 12, după ce vizitezi biserici. Și dacă am văzut că ieri nu am făcut nimic de la omletă, mi-a făcut curaj să mănânc și astăzi. Te zici că vrei legume crude, fără oțet, îți fac cum vrei, foarte ok. Nu e foarte ieftin, o să vă spun după aia cât e. Avem și o cacao, vă sunt plantații de cacao în zonă. Foarte bun preț, undeva la 9 euro în total. Nici atât. Am băut cacao pe săturate, 2 omlete, salata, făcută la comandă, eu zic că e ok. Rar vezi câte o capitală din asta, așa, un oraș mic care să fie capitală. Practic a fost făcut la comandă, pentru că era orașul natal al nu știu cărui dictator, președinte. Și s-a gândit să facă el din micul lui orășel natal capitala. A început, a concesionat terenuri, a construit drumuri. Practic este ca și capitala Naypyidaw din Myanmar, din Burma, unde și acolo e un oraș făcut așa pentru câteva milioane de locuitori și locuiesc câteva zeci de mii. Wow. Uite ce mare. Nu contenește din a ne uimi acest oraș, Yamkro. Practic în spatele nostru se află palatul prezidențial al președintelui grandoman Hupue, care nu mai este de mulți ani. Aici este un lac și îl invit pe soțul meu să facă o băiță în acest lac. După cum ați văzut în celelalte filmări, lui îi place foarte mult când vede un pic de apă să și noate. Tații, hai, da, mergi să noți? Da, este lacul de lângă palatul prezidențial. Palatul nu poate fi vizitat astăzi, lacul poate fi văzut de aici. Este un lac unde sunt peste 200 de crocodili. Acești crocodili sunt considerați sacri și au fost primiți de-a lungul vremii de către președintele menționat, de la alți lideri ai țărilor africane și din America de Sud. În fiecare zi la ora 17 îngrijitorii vin și hrănesc acești crocodili spre deliciul publicului. Este un spectacol grotesc, mai cu seamă că
lumea vine și le mai aruncă și pui vii crocodililor. Da. Nu știu, chiar nu e un lucru pe care aș vrea să-l văd. Ideea este că vrem să vă arătăm totuși acești crocodili. A ține atâția crocodili în mijlocul orașului nu este chiar foarte ușor. În urmă cu câțiva ani, în timpul unor inundații, crocodilii au plecat din locurile special amenajate și poliția a anunțat populația să stea liniștită în caz că se întâlnește cu un crocodil în mijlocul străzii. Este un complex de lacuri săpat în anii 1950 și întreaga zonă este îngrădită, întregul palat prezidențial este îngrădit de un zid lung de 22 de kilometri. Cum am spus și mai înainte, ne doream foarte mult să vizităm o plantație de cacao, dar nu puteam pur și simplu să ne oprim așa pe marginea drumului și să începem să mergem printre pomi. Nu de alta, dar probabil că n-am fi înțeles nimic și bine că n-am făcut-o. În fine, prin prietenii unor prieteni am obținut numărul de telefon al unui domn care era îngrijitor la o plantație de cacao. L-am sunat, am vorbit cu el în franceză, ne-am înțeles noi ce ne-am înțeles și ne-a spus să mergem într-o anumită localitate, Tabor, dacă nu mă înșel, undeva. Și să-l căutăm în gara rutieră, adică în stație de autobuz. Bonjour, s'il vous plaît, la gare. Gare routier. La gare routière. À gauche? A gauche. Merci beaucoup. Merci. Deci trebuie echipament special pentru a vizita plantațiile de cacao. Da. Nu, dar trebuie de așa de Instagram, cu cizme galbene, peline galbene. Uite niște oi. Și uite așa suntem în micuța localitate Tabo, din coasta de Fildeș, în care nu ne-am fi gândit niciodată că ajungem. Dar aici este plantația de cacao. Nu că n-ar fi în toată țara, dar aici avem un contact și e pe drumul dintre Iamcro și Abidjan. Deci până și să vizitezi o plantație de cacao îți trebuie 4x4. Să uita la noi, ce cam alunecos, aveți 4x4. Da! Bine! Sunt curios ce ne așteaptă. Putem intra azi, că plantele sunt un pic obosite, nu știu de ce. Ça, c'est le palmier. Enfin, le palmier à huile de palmier. Palmier din care se face ulei. Aha, ok. Se combine le plantations de cacao et... Mélange un peu, bon, il y a un peu de... Ah, c'est le cacao? Oui, c'est le cacao qui est là. Aha. C'est le cabos. À quel thème de l'année se récoltait les fruits? Novembre, décembre. Novembre, décembre. À partir de octobre. Aha, à partir d'octobre. Octobre, septembre, novembre, décembre. Aha. Plusieurs récoltes parce que vous voyez les fruits là ne mûrissent pas en même temps. Ok. Oui. Originar din pădurile tropicale de câmpie din bazinele fluviilor Amazon și Orinoco, cacao este cultivat azi în America, Africa și Asia. Cacao crește de obicei la umbra pomilor mai înalți, de exemplu mango. Florile cresc încerchind direct din trunchi și au aproximativ 1 cm în înălțime și lățime. Pot fi de diferite culori. După 4 ani, arborele de cacao matur produce fructe sub formă de păstăi alungite. Poate da până la 70 de astfel de fructe anual. Fructele variază în culoare de la galben până la violet intens. Din interiorul fructului se extrag semințele, care au aproximativ 2,5 cm lungime și sunt acoperite cu o pulpă albă, dulce și lipicioasă. Semințele, numite boabe de cacao, sunt procesate apoi în pudră de cacao, unt de cacao și ciocolată. Le chocolat, c'est ça. Tu vois, tu les vois. Aha. Quelle est la meilleure, les vertes ou les rouges? Tout est bon. Aha, oui. Vous voyez.
Et en novembre, octobre, vous pouvez récolter. Voilà. À partir de septembre, octobre, novembre, décembre. Et vous vendez le fruit ou vous prélucrez ici pour obtenir le poivre de cacao? Les acheteurs viennent acheter Ok. et ils envoient ça à Abidjan. Aha, ok. Ah, regarde. Lui, il est mal formé. Mal formé, il est Oui, sticat. mais voilà comment ça se produit et ça se présente un peu. Comment ça Ça, arată? c'est les grains. Ele sunt sâmburii. Voilà les grains qui sont là. Miroase cacao. L'odeur. Trebuie să simți l'odeur. Un peu. Parce que c'est pas formé. Oh, c'est pas formé. Încă nu e făcut. Voilà. C'est compliqué avoir une plantation de cacao, c'est beaucoup de travail. Il y a beaucoup de travaux, oui. Il faut d'abord nettoyer, défricher et puis commencer à planter. Trebuie Puis tu defrișat, fais la pépinière, plantat, faci o pepinieră. les grains là, faut mettre dans les sachets. Tu fais la pépinière. Après combien de ans après planter un petit arbre de cacao? Ça germe comme ça Oui, et puis on plante. le Tout plantezi, petit sunt mici. et puis Après combien de ans il da? ça dépend de la terre, Depinde de pământ. la richesse de la terre, sinon ça peut aller de cas à partir de 4 ans, După 4 ani 3 deja. ans, 4 ans, 3-4 ça ani produit. și o să facă recolta. Voilà. C'est beau. Sunt furnici. Wow! Sunt furnici roșii, ai grijă. Ai, plină. Ok. Oui. Les fourmis rouges. Oui, Ça, oui. c'est les fourmis, vous voyez. Après, c'est compliqué, la plantation, créer une plantation. Il y a ces fourmis, il y a les Oui. serpents, il y a plein de trucs qui... Sunt șarpi și il y a serpent ici. Il y a serpents. Hai să mergem, te rog. Ma femme peur. Elle a peur Serpent. des serpents. Oui. Non, mais elle est bien chaussée. Les fourmis piquent. Care pișca, cică pișca. Și asta poți să-l vezi dacă miroase și asta când se cocă sunt. Nu miroase. Oui? C'est un peu sucré. E un pic portocale. Da, ai venit să vezi cacao și poți să culești portocale și lime-uri. Le panneau. Oui, j'ai besoin que nous n'avons pas de temps pour le barrage. Dorit drumuri bune. Coasta de Fildeș ne surprinde cu o autostradă chiar între capitală și cel mai mare oraș, între Iamcro și Abidjan. Sunt vreo 200 și ceva de kilometri de autostradă, se spune că se și plătește o bucată, am plătit 2 euro. Dar problema e că din loc în loc sunt vânzători cu banane pe marginea autostrăzii, nicio treabă, motocicliști fără căști, bicicliști, se întoarce pe aici unde vedeți între benzi, o zonă verde, întorc mulți, unii câțiva răsturnați, că e apă acolo, n-au Opriți treabă. așa pe marginea drumului, unul chiar stătea pe telefon, celălalt nu știu ce făcea. Și cred că o să fie și radare, știi, că e 100 la oră sau 120 am văzut. Nu mai fi să mă prindă radarul în Africa pentru prima oară. Dar-s curioasă, ne-ar trimite amenda acasă? Da. Uitați să vă menționez cât costă motorina aici. Motorina este
aproape 1 euro, sub 1 euro, 90 ceva de eurocenți. Și benzina este aproximativ 1 euro și 10. Alexandra are limba albastră. Am mâncat o bomboană albastră. Nu știu, a fost în mintea mea. Să nu faceți așa ceva. Sper să reușesc să scot culoarea din dinți. Groaznic. E exact ce nu recomand să facă. Aceasta a fost doar prima parte a aventurilor noastre în Coasta de Fildeș. Ne apropiem de Abidjan, un monstru de oraș care ne va surprinde cu totul, unde trebuie să rezolvăm vreo 3 vize și să facem multe alte chestii. Și să o ducem pe Miorița la doctor, desigur. Dar toate acestea în episodul următor. Vă mulțumim foarte mult pentru încurajări și pentru susținere. Pe curând!